Fiesta a înregistrat 137 decibeli interior! Bravo! Următoarea mașină, următoarea mașină, următoarea mașină! De la Logan Club, pentru voi, să vedem cât o să ducă Logan. Față, în față, față, față. Să vedem pentru voi cu ce este echipat acest Logan. Cu ce este echipat acest Logan? Mai multe monitoare. Mai multe monitoare? Monitoare? Ce monitoare? Monitoare? Ia să vedem, să vedem, să vedem. De decibeli înregistrați în interiorul mașinii. Logan. Urmează un Renault adevărat. Câți decibeli vor fi înregistrați în interior? Hai Renault, hai Renault, hai Renault, hai Renault, hai Renault, hai Renault, hai, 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 hai. Nu pot să nu vă spun, în interiorul mașinii văd atât de cele mai mari boxe pentru mașini pe care le-am văzut în viața mea. Ce sistem audio ai pe ea? Ground Zero. Ground Zero de? Putere de difuzare undeva la 9000 de W, dar și că da, amplificarea contează undeva la 6000.